Hei, salutare tuturor! Bine ați venit la un nou episod. În episodul de astăzi o să vorbim despre rezistori. Sunt trei tipuri de rezistori. Rezistor liniar fix, rezistor liniar variabil și rezistori non-liniari. Bun, începem prima dată cu prima grupă, prima categorie, rezistori liniari fix. Bun. O să vreau să vă arăt prima dată simbolul, să vedeți că acesta practic este rezistorul clasic, cel mai des întâlnit, cel mai folosit. Am făcut și în videoclipurile anterioare. Asta e simbolul care îl folosim în Europa. Și acesta este simbolul folosit mai mult de americani. De zigzag. Să scriu aici. Așa. Bun. Ce caracteristici are acest rezistor? Păi, să vă dau un exemplu, mergeți la magazin și vă cumpărați un rezistor de 50 de ohm, să zic așa, 50 de kilo, da, 50 de kilo ohm, păi rezistorul ăla când o să-l puneți în circuit tot timpul o să aibă 50 de kilo ohm. Nu o să se schimbe, poate să fie foarte puțin influențat de temperatură, dar asta e proprietatea lor, n-au o rezistență variabilă și o au liniară, adică graficul acesta de curent tensiune, deci graficul de curent tensiune, așa, e ceva de genul, adică să fie o linie dreaptă, să scriu aici curent și tensiune, nu o să se schimbe, adică nu o să aibă un caracter de acest tip, o să aibă o linie dreaptă, seama când vrem să cumpărăm, de exemplu, un rezistor, ce valoare are. Păi, aici intervine codul culorilor. Codul culorilor e o regulă care trebuie să o respecte companiile, le pun pe rezistor și îți arată exact ce rezistență avem. Bun. Aici cum facem citirea de pe acesta? Păi, e cu benzi colorate. Prima bandă reprezintă prima cifră a numărului. Haideți să și notăm aici cu o culoare. Să notăm cu verde. Avem 2. Aici vedem tabelul, l-am pus aici lângă să observăm. Prima bandă reprezintă cifra 1 a numărului și avem cifra 2. Bun, a doua bandă reprezintă cifra 2 și observăm că e negru, o să fie 0. Avem. Bun, a treia bandă reprezintă de câte ori îl înmulțim, de câte ori înmulțim această valoare, adică de exemplu 2 o să reprezintă o multiplicare de 100 de ori, pentru că are 2 de 0, adică trebuie să fie 100 și aici în cazul nostru avem portocaliu. Portocaliu e cifra 3 și avem 3 de 0. Și o să pun 10 la puterea 3, da? Punem înmulțit. Și ultima bandă reprezintă toleranța. Toleranța este cam cât poate să varieze rezistența și ne uităm aici în tabelă, are o toleranță de 5% plus minus 5%, adică poate să varieze ori în minus, ori în plus. Și dacă vrem să facem niște circuite cu precizie mai mare, nu sunt recomandate să folosim aceste tipuri de rezistori. Să vedem că să folosim mai mult rezistori
care ne putem schimba rezistența ca să facem circuitul cum vrem noi să funcționeze. Și o să puteți întâlni în multe caznice care au rezistențe liniare. Bun. Deci rezistorul nostru are 20.000 ohm, adică 20 de kilo-ohm, plus minus toleranță de 5%, da? Mai avem și rezistor cu încă o bandă în plus. Prima bandă reprezintă prima cifră și avem roșu, deci o să fie 2. După a doua bandă reprezintă a doua cifră și tot roșu, avem tot 2. După avem a treia cifră, care e a treia bandă și o să fie 0, dacă e negru. Și a patra bandă reprezintă multiplicatorul nostru, maro fiind cea și este 1, adică o să avem ori 10. Și toleranța noastră este tot maro, adică să fie plus minus toleranță de 1%. Bun. Și cam cât ar veni valoarea? Ar veni 2200 ohm, care ar veni 2,2 kilo-ohm. Bun, observăm culoarea din spate a benzilor care e pusă pe rezistor. Vedeți, aici avem un bej și aici avem un albastru. Nu e din cauza numărul de benzi, e din cauza toleranței. Toleranțele mai mici, de 1%, 2%, o să aibă culoarea asta turcoaz, albastru, și rezistențele cu o toleranță mai ridicată de 5% sau 10% o să aibă culoarea asta bej. Și avem următorul rezistor, avem rezistori liniari, variabili. Aceștia au aceeași caracteristică ca și un rezistor liniar fix, doar că învârtim de un cursor și schimbăm valoarea rezistenței pe care o avem. De exemplu, la magazin, dacă o să cumpărăm, o să scrie pe aceștia, de exemplu, 100 kilo-ohm. Aia e valoarea maximă pe care o poate avea, 100 de kilo, de la 0 până la 100 de kilo. Și în funcție de cum mutăm cursorul plus minus, avem rezistența pe care o dorim. Și să vă arăt un exemplu. Haideți să zic că mutăm într-o poziție, da? Și după mutăm cursorul pe altă poziție o să se schimbe, dar tot liniar o să rămână, da? Puteți observa că tot liniar, dar se va schimba diagonala care e trasă. Linia graficului o să fie înclinată diferit în funcție de cum mutăm cursorul. Și simbolul acestora sunt cam așa, să vă arăt. Asta este mai mult pentru un renostat, rezistor pe care îl folosim în laboratorul de fizică mai mult. Și acesta este un simbol pentru potențiometru. O să aibă 3 pini, așa, și ca să funcționeze trebuie să conectăm oricare terminal și cursorul ca să putem avea caracteristica lui. Bun, și ultima categorie sunt rezistorii non-liniari. Rezistori non-liniari. Și
Aceștia au o rezistență variabilă, da? Dar nu depind de un cursor pe care îl acționăm. Ele depind de niște factori exteriori, cum ar fi temperatură, umiditate, intensitatea luminoasă și ei sunt notați cam așa. Să fac simbolul pentru temperatură. Pentru termistor, da? Avem cam așa, așa și avem plus, minus și acesta e de temperatură sau un varistor care depinde de tensiune. Bun, și cum arată mai exact graficul? Graficul curentului și a tensiunii pentru acesta arată cam așa. Avem tensiunea și depinde așa. Adică nu o să fie ceva linear, o să fie o linie curbată. Da, o linie curbată. Să ne vedem că e mult mai simplu, mult mai ușor, nu ne complicăm, să fie o linie curbată. Diagramă, să vă prezint. Acesta este o diagramă cu majoritatea tipurilor de rezistori și avem aici rezistorii liniari. De la rezistor fix avem rezistență cu compoziție de carbon, rezistență bobinată, dar astea nu sunt chiar așa de importante, ei doar să le vedeți, că nu vă ajută chiar așa de tare când vreți să faceți circuite. O să cumpărați de obicei cele cu peliculă de carbon sau cu peliculă din metal. Și rezistorii non-linear care mai mult funcționează ca niște senzori în circuit. Termistorul acesta este cu un coeficient negativ. Când cumpărăm un termistor, ne uităm la el, dacă vedem N-ul ăsta și NTC, știi că să aibă un coeficient termic negativ și dacă era cu coeficient pozitiv era cu PTC. Așa arată, mai departe, așa arată un varistor. Un fotorezistor putem observa că are un fel de șanț și atunci când trece lumina pe el se umple și poate să treacă curentul mai bine. Avem un humistor care funcționează cam la fel ca și fotorezistorul, cam aceeași structură are și atunci când e umezeală se umple golurile și un tensorezistor este atunci când simte o tensiune, un magnetrezistor detectează un câmp magnetic, adică își schimbă valoarea în funcție de un câmp magnetic. După rezistorii variabili avem potențiometru, renostatul care am spus că se folosește mai des în laboratoarele de fizică și trimmerul care este cam la fel ca și potențiometru, numai că mai arată un pic mai diferit. Ok, cam asta a fost cu acest episod. Sper că ați înțeles tipurile de rezistori și în episoadele următoare să învățăm și alte componente electronice, nu doar rezistorul. Ne vedem cu bine la episoadele următoare. Salut!